ziua! Sunt Briana. Astăzi o să vă arăt cum se face slime-ul. De data asta o să fac cu spuma de ras. Și avem un invitat special pe nume Bijunică. Mai întâi începem cu lipici lichid, lipici lichid transparent am eu. Eu am de la water glue și îl turnăm pe tot. Aici avem nevoie de lipici, culoare, sclipici, esență de eucalipt, nu trebuie neapărat, nici sclipici neapărat, glicerină boraxată, eu am două, și spumă de ras. Îl turnăm pe tot. Stați un pic, imediat o să termin. Gata, l-am turnat. Urmează să punem 3 picături sau 4 de culoare. Eu am de la Otker. 1, 2, 3. Eu am pus 3 să fie un pic mai transparent. Deci, după aceea, urmează să punem puțin sclipi. Pardon, trebuia să amestecăm. Am uitat. Nu-i nimic. Da, este un pic cam prea transparent. Mai pun o picăturică, dacă este prea transparent. O picăturică. Am terminat de amestecat. Acum punem puțin sclipici. Puțin doar. Să nu punem foarte mult. Dar nici prea puțin. Uitați, cam atât ar trebui. Bine, am pus un pic cam prea mult, nu-i nimic. Va ieși mai sclipicios. Wow, ce frumos ne-a ieșit! E o culoare drăguță, cu sclipici, verde sclipicios. Punem, după ce am amestecat foarte bine, punem 3 picături de esență de eucalipt. 3 picături sau 4. 1, 2, 3, 4. Nu i-am pus 4. Să miroasă mai bine a eucalipt. Eucaliptul te și relaxează și mai și îți desfundă nasucul. Amestecăm bine, bine, bine. Până va ieși o compoziție smarald cu sclipici. Atenție! Urmează să punem spumă. Vedeți? Amestecăm foarte bine. Am amestecat. Miroase foarte bine. Și dacă mirosiți mai de aproape, o să vă desfunde nasul doar la cei răciți. Uitați, dacă se face prea alt ca la mine, mai puteți adăuga o picătură. Păi este prea alt. Mai adăugăm o picătură. Mie mi-a mai ieșit încă una, nu-i nimic. Bine că ne este doar. Și ia, priviți ce frumos! Cred că e destul totuși. Nu mai trebuie să punem. Luăm glicerina boraxată, o găsiți în farmacii. Punem puțin în linguriță, cam atâtica. Și o să ne iasă ca o frișcă. Am pus 4 lingurițe de
de glicerină boraxată. Amestecați bine, bine, bine. Va fi mai greu de amestecat, fiindcă se face slime-ul nostru. Îl luăm și după cum vedeți e ca o frișcă. Trebuie să vă jucați cu ea. Ce drăguță e! E drăguță rău, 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 rău! După cum vedeți, este ca o frișcă drăguță. Și albă cu puțin așa, se vede un pic de verde. Wow! Și sclipește! Și miroase extraordinar, mai îmi și desfunde nasul. Pentru oamenii răciți, desigur. La revedere! Nu uitați să vă abonați!